Dacă ieri am vorbit despre cine merge la școală, astăzi vreau să vorbim despre cum mergem la școală. Pe jos sau cu mașina, stăm în trafic, nu stăm în trafic. E important ca dimineața să nu fie doar acel moment în care mă agit și țip la copii și hai mai repede, hai, chestii genul ăsta. E super important să ne și conectăm. Cum începi tu dimineața pe fugă și fugi? Sau cum este să o începi atunci când ai timp să bei și o cafea înainte? Mi-ar fi greu să mă trezesc mai devreme decât e nevoie să ne trezim deja și să-i trezesc și pe ei ca să fac ceva în casă. Așa că am zis că bun, avem timp de petrecut în mașină, petrecem în mașină. Hai să facem un joc. Hai ca fiecare dintre noi să ofere celorlalți din mașină câte un mesaj cadou. Reacții. Ce? Ce cadouri? Dar de ce trebuie să ne facem cadouri? Nu vreau! Reacția numărul 2. În gândul meu, ok, s-ar putea să am destul de multe explicații de dat aici ca să înțeleagă ăsta micu de 3 ani. Reacția numărul 3. Da, hai! Efrimea n-a avut nevoie de mai multe explicații pentru că ea cunoaște procesul și a trecut deja la treabă. Îi spune lui fratisul: îmi place când jucăm fotbal împreună. El. Îi zic, uitați, în momentul în care primiți un mesaj cadou, ce e important să spunem este mulțumesc. După aia faci ce vrei cu el, cu mesajul. Îți place, nu-ți place, nu contează. Important este să-l primim. Mulțumesc! Mulțumesc! Apoi Efremia trece la al doilea frate și îi zice: îmi place când mă fugărești, râdem foarte mult. La care el zice: cu plăcere! Doamne, deci a fost genial! Am râs cu Efi, de-am pocnit. Păi, într-adevăr, el îi oferă fugăreala și îi spune cu plăcere că te fugăresc și îți place că este asta. Apoi mie mi-a zis: mă bucur că ești mama mea. Foarte fain. Îi zic: Iosif, acum este rândul tău. Înainte să apuc eu să zic ceva, el spune: Nic, îmi place să joc fotbal cu tine. Asta, mulțumesc. Oh, Doamne. Și după asta eu eram atent acolo la mașini, la care Efremia spune: mami, să știi că Iosif deja a făcut un mesaj cadou. Nu a folosit cuvinte, dar a făcut ceva. Îi zic: serios? Mă uit un pic la ei și Iosif era așa tot mulțumit și zâmbea acolo. Da, m-a îmbrățișat. Apoi mi-a zis Iosif: e rândul tău, spune și tu. Începe să le zic lor mesajele și îi spun lui ăsta mare, îi zic că îmi place zâmbetul tău. La care el instant a lăsat toată morocănoșenia lui de dimineață și... Da, este un exercițiu foarte fain. Motivul pentru care l-am propus este acela că mesajele cadou cresc energia, cheful de viață, încrederea în sine. Și este un mod minunat de a vă energiza fiecare în parte și de a vă și conecta dimineața înainte să îi lași la școală sau la grădiniță. Încearcă și tu și spune-mi în comentarii cum a fost la tine.